Bună dimineața și bun găsit la BU. Sunt Sabina Iosub. Iată despre ce vom vorbi astăzi. Bun găsit! Uniunea Europeană a adoptat o nouă directivă privind permisele de conducere care aduce digitalizarea permisului, reguli mai dure pentru șoferii începători, controale mai sistematice ale aptitudinilor medicale și recunoașterea la nivelul Uniunii Europene a suspendărilor de permis. Statele membre au la dispoziție în general până la 4 ani pentru a transpune și aplica noile reguli în legislațiile naționale. Ce noutăți sunt? Ei bine, le vedem chiar acum. În primul rând se introduce permisul de conducere digital, accesibil pe telefon sau alt dispozitiv, integrat în viitorul portofel european de identitate digitală, iar permisul fizic rămâne disponibil la cerere. Permisele pentru autoturisme și motociclete vor avea ca regulă generală o valabilitate de până la 15 ani, iar pentru vehicule grele perioada maximă rămâne mai scurtă, de 5 ani. Se introduce o perioadă de probă de cel puțin 2 ani pentru șoferii începători, cu sancțiuni mai severe pentru alcool, pentru droguri și nefolosirea centurii sau a sistemelor de retenție pentru copii. În plus, apare un regim de conducere însoțită pentru tinerii de 17 ani care pot conduce în anumite condiții alături de un șofer experimentat, inclusiv pentru unele categorii profesionale, după regulile stabilite de state. Directiva prevede monitorizarea mai sistematică a aptitudinilor fizice și mentale, inclusiv autoevaluări obligatorii de sănătate la emiterea și reînnoirea permisului, suplimentate de mecanisme naționale, de exemplu, examenele medicale. Țările pot scurta valabilitatea permiselor pentru șoferii de peste o anumită vârstă și pot impune controale medicale mai frecvente sau cursuri de reîmprospătare. Mai departe, examenul auto va include explicit cunoștințe despre unghiuri moarte, despre sisteme de asistență la condus, riscurile utilizării telefonului, deschiderea în siguranță a portierelor și interacțiunea cu pietonii, cu bicicliștii și alți utilizatori vulnerabili. Se consolidează de asemenea recunoașterea transfrontalieră a interdicțiilor de a conduce. Suspendările și anulările de permis pentru abateri grave vor produce efecte în toate statele membre, nu doar în țara unde s-a comis fapta. Pe de altă parte, regula comună pentru șoferii profesioniști se armonizează inclusiv posibilitatea de a conduce de la 17 ani în regim însoțit pentru anumite categorii, pentru a atenua deficitul de șoferi. Permisele schimbate din țări terțe vor fi recunoscute în toate statele Uniunii Europene, doar dacă statele respective îndeplinesc standarde de siguranță rutieră comparabile stabilite de Comisie și statele membre. Today, here with me in the European Parliament in Brussels is Virginijus Sinkevicius. Thank you so much for your presence. Thank you for having me. We will discuss about transportation and things that are happening at the European level and have impact on our member states. We've seen a lot of discussions regarding, for example, the driving license and things that should be modified in this area. What is the decision if you have one? Well, what considers the driving license, I think it gives a little bit more clarity to citizens, because in some member states it's not going to touch upon people that much. In some, it will be slightly bigger changes, but I think the most important one is that we have equalized the age. And now you would be able to get a driving license from 17 years old, but of course you will have to drive with experienced driver for 1 year. But also an important change for truck drivers and bus drivers, because their age has been put down by 3 years, so from 21 years old to 18 years old. Also, of course, needing to drive with the experienced driver. Important change as well, especially to those who unfortunately managed to lose their driving license in one of the member states. They will not be able to retain their driving license back home. By that I mean that very often someone loses their driving license in Spain, then they go back to Romania, claim it as lost, and get a driving license and get to drive. Now it will be an inter-exchange of systems, so all of the fines that you have, all of the losses of driving license will be on that system. So it won't be that easy to hide. So my advice is not to lose your driving license, because also, you know, it's not that your domestic rules will be applied, because, for example, the straight line
cutting the straight line. In some countries, this is punishable very lightly. In others, for comparison, this is a loss of driving license. If you That's the case of Romania, for example, if you are passing the exactly. line. So if you lose and you are Spanish citizen, where it's different interpretation of this, but if you lose a driving license in Romania, you lost it. So you have to drive according to Romania's law in Romania. And same goes with the other member states. So the law will be applied in that member states, but as I said, you know, it doesn't matter. You cannot go back to Spain and then appeal and say, well, in Spain it's a different treatment. In order to be equitable, let's say, should the member states have the same rules finally? Because for me as a driver, it is difficult to know exactly what are the rules in all the 27 member states. More or less those rules are the same. I think still, you know, cutting a straight line or driving on the red light, it's still a violation of the rules. So my advice is not to violate the rules. I think it would be extremely difficult to have the same set of rules, because even with the speed limits, you can see that they are different. For example, the Netherlands chose to cap their speed at 100 kilometers per hour because of the CO2 emissions, and then in the night it increases to 120, while already in Belgium you have 120 and 130 on some roads. In Poland you have 140, and then in the Germany you have Autobahn. So there are differences. But main rules, they apply the same. The majority of rules, they are absolutely the same. Signs on the road, they also, majority of them, 95% probably, are the same. In terms of infrastructure, we see that the European Union is not actually connected from one part to another in terms of highways, in terms of roads that are suitable to different type of transportation. What should we do? Well, we need to invest more into infrastructure, and we have a Connecting Europe facility, which in new MFF budget, EU budget proposal, has now a significant increase in the amount, 45.7 billion, which is great, but it still won't be able to cover all the needs. For example, if you look only from the angle of military mobility, at the TEN-T network, the audits has identified over 500 bottlenecks. We all know the recent story about the battle tanks going from France to Romania for 45 days. So, I mean, in the current situation in which we are living with increased Russia's aggression across our borders, of course we need to improve the military mobility. And it's not only that military mobility would be serving, you know, tanks and military. 99.9% of military mobility objects, roads, airports, and etc. is actually used by civilians. So therefore this is also, we should see it, investment into infrastructure as to investment into our competitiveness, which Europe tries to also tackle with the new budget. So therefore, of course, the committee that I'm vice chair of, Transport Committee, is actually advocating for even bigger increase into the funding of the infrastructure. Yes, on one hand, you can say that there is a more flexibility, and member states will be able to use, for example, cohesion funds for infrastructure projects. But clearly, that's not going to be enough to cover the needs. Only if you look at the rail, the need is 100 billion only for rail to cover up the needs in the network, and we're talking about the budget of 45 billion. In terms of railways, the situation in Europe, you know, it's not been changing significantly, unfortunately, in the last years. Although a lot of money were put in that pocket, let's say. You are vice president of the TRAN committee, but you've also been commissioner for environment. So you know that railway is one way of also protecting the environment, but having speed connections, let's
let's say. What is actually the problem that we are not advancing in this area? And it's not only the case of my state of Romania. There are many of issues. So, for example, you know, on one hand, some member states have already built their railway infrastructure, which is unfortunately not suitable for a high-speed rail. On the other hand, you know, especially when it comes, because the situation with the rail is significantly better in western part of Europe, Spain, Italy, Austria, but it's significantly worse in the post-Soviet or socialist countries blocks, because it was, of course, a different infrastructure that is not connected. So, for example, for the Baltic states, one of the key aspects is the Rail Baltica project, which would have a high-speed train connecting from Tallinn, Riga, Vilnius, and of course to Warsaw. But same goes with Romania, Bulgaria, and other countries in the Central and Eastern Europe, because the infrastructure is just not well connected to the rest of Europe. And of course, we need to significantly change that. And there are many things on the way. Some of them are actually bureaucracy that also takes a lot of time, planning that takes a lot of time. When it's the international one or transnational one, then there is sometimes disputes between also member states on the implementation of the project. But I think, again, you know, looking at the current timing, I don't think so. We have actually luxury to stay put in place and continue to argue. We need to move forward, and this is actually the purpose that the Transport Committee is trying to move forward with the critical projects for Europe. If we are looking at the airplanes, you have taken some decisions in order to protect the citizens that are flying with different companies. There were a lot of discussions regarding the luggage, regarding the delays, and things like that. Protecting the citizen is very important. What are the news, let's say? So the negotiations are ongoing, and I can only reaffirm that members of the parliament and our position across actually different groups, they are for defending the interest of the European citizens. Unfortunately, Council and especially member states, they try to hide behind the people who work here in Brussels, but their position is different, and I think it will be very difficult negotiations, because, for example, Parliament does not agree to increase delay time when you get a compensation of 250 euros. Now such delay time is 3 hours. Council is suggesting to make it 4 hours. In my opinion, 3 or 4 hours doesn't change much. It's only going to upset citizens, and of course, Parliament is not going to allow it. Same goes with the luggage. So Parliament's proposal is that each person, when it buys a ticket, is granted 8 kilograms of a small luggage. And again, Council position here is different, saying, well, if everyone brings a luggage, they won't fit on the plane. But if you look at Vezi and Ryanair, I've never seen them on their website saying we cannot sell you any more luggage because there is the capacity is already used. So I really want Council and especially ministers to stand on the side of people and not behind the bureaucrats here in Brussels in negotiations. So I'm looking very much forward for the negotiations. What I can reassure people that Parliament will definitely stand in the interest of EU citizens who are traveling. When they buy a ticket, they kind of make a contract with the airline, and airline has to deliver on that contract. And of course, the weaker side, the passenger, has to be protected. And same rules should apply not only to our European airlines, but it also should be applied to those who want to fly over the European sky. Thank you, Virginia Sinkevicius, for this discussion. My pleasure. Thank you very much. Continuăm și vedem exact care pot fi efectele și în România.
Alături de mine la această oră este europarlamentarul Ștefan Mușeu. Mulțumesc foarte mult pentru prezența dumneavoastră. Și eu vă mulțumesc pentru invitație. Vă salut pe dumneavoastră și telespectatorii emisiunii BU. Spuneți-mi care sunt principalele modificări în ceea ce privește carnetul auto, că permisul auto, ne interesează acest lucru. Sunt mai multe modificări. În primul rând, se digitalizează. Permisul de conducător auto va putea fi obținut și în format digital, pe lângă varianta clasică, forma fizică plastifiată. Dar noile normative europene vin cu mai multe reguli din perspectiva reducerii accidentelor și deceselor ca urmare a acestor accidente pe șoselele din Uniunea Europeană, pentru că se urmărește atingerea obiectivului viziune zero la nivelul Uniunii Europene, adică să avem zero sau aproape de zero accidente mortale pe străzile Uniunii Europene până în 2050. Ne va ajuta foarte mult lucrul acesta sau această politică și în România. Știm foarte bine că, din păcate, pentru foarte mulți ani la rând, România a fost și este în continuare pe primul loc atunci când vorbim despre decese din accidente rutiere. Care sunt așadar aceste modificări? Vor fi sancționate transfrontalier 3 tipuri de infracțiuni: conducerea sub influența băuturilor și a drogurilor, băuturilor alcoolice și a drogurilor, viteza excesivă de peste 50 la oră și accidentele mortale. În felul acesta se dorește preîntâmpinarea comportamentelor agresive și periculoase pe șoselele din Uniunea Europeană și combaterea tipului de infracționalitate prin care se încerca evitarea legii în anumite state prin pierderea permisului de conducere auto într-un stat și emiterea într-un alt stat. În felul acesta, prin digitalizarea permisului auto, există o platformă de interoperabilitate între statele membre care va permite verificarea în timp util a permisului respectiv, dacă este sau nu suspendat, pentru a putea fi emis altul. Se reduce și vârsta la care poate fi obținut carnetul, permisul de conducere și, dacă da, care sunt condițiile? Da, există o astfel de prevedere, modificare legislativă. Se poate reduce vârsta de obținere a permisului auto de la 18 la 17 ani, dar în acea perioadă de un an de zile șoferul de 17 ani trebuie să fie asistat în permanență de un conducător cu experiență. În același timp, și pentru tineri care obțin permisul de conducere la 18 ani, vor avea o perioadă de 2 ani în care vor fi supravegheați mai atent sau sancționați mai dur pentru săvârșirea anumitor fapte. Există în acest moment la nivelul european discuții și legate de felul în care arată infrastructura de transport, domnule Mușoiu, și aș vrea împreună să vedem, sigur, noi minusurile din România le știm și legate de, faptul că avem puține autostrăzi și tot ceea ce înseamnă infrastructura feroviară. Cum facem să avem o Uniune Europeană cu adevărat conectată? Ține doar de bani sau mai e și o problemă legată de proiecte în sine? Ține foarte mult de bani, în continuare ține foarte mult de proiecte, ține foarte mult și de implementare. Știți foarte bine că în ultimii 4 ani de zile România a construit peste 400 de kilometri de drumuri expres și autostrăzi. Avem în continuare nevoie de implementarea proiectelor aflate în curs pentru a da în funcțiune sute de alți kilometri de autostrăzi benefice conectivității dintre România și celelalte state membre. În același timp, trebuie să punem accentul foarte mult și pe infrastructura feroviară, modernizarea acesteia, inclusiv din perspectiva reducerii decalajelor dintre est și vest. Vă întorc din nou la cetățean, pentru că mai există o componentă despre care vorbiți dumneavoastră în tot ceea ce înseamnă Comisia de Transport, partea aeriană. Au fost nenumărate discuții cu privire la întârzieri, felul în care putem să ne îngreunăm, să spunem, bagajul de mână, dacă el ar trebui să fie inclus în prețul biletului sau nu. Există o concluzie în acest moment sau sunt încă în derulare aceste dezbateri? Am dezbătut în comisiile de specialitate toate aceste prevederi de care ați vorbit, chiar mai mult de atâtea. Ele urmează să fie dezbătute în plenul Parlamentului European la Strasbourg și votate probabil în decembrie sau în prima sesiune din ianuarie.
Vorbim aici, bineînțeles, de overbooking, care este o componentă destul de controversată și aplicată diferit de către diferite companii aeriene. Chiar am fost căutat, ca urmare a amendamentului pe care le-am depus, de reprezentanții anumitor companii aeriene low cost cu precădere, din perspectiva bagajelor și acelor amendamente de care vorbim, pentru că pe parte de overbooking am solicitat despăgubiri consistente pentru pasagerii aerieni care sunt afectați de acest fenomen și mă refer aici plata biletului de 4 ori sau compensații financiare pentru chiriile sau cazarea pe care o plătești în avans pentru închirierea unui automobil sau costuri adiacente. Dacă vorbim de bagaje, am solicitat să fie inclus bagajul de cabină în biletul avionului și aici am avut o opoziție din partea anumitor companii low cost care spun că este destul de complicat să se întâmple acest lucru ca urmare a faptului că sunt mai puține spații de bagaje de cabină în aeronavă decât numărul pasagerilor și am vizualizat ceea ce au spus și este adevărat, pentru că dacă stați și faceți un efort de imaginație, pe 2 rânduri sunt 6 pasageri, iar în dreptul acestora este loc de bagaje de numai 2 sau 3 bagaje și au dreptate dintr-o anumită perspectivă, însă trebuie găsită formula de compromis de așa manieră încât să poată fi inclus acel bagaj de cabină, dacă nu se poate fi luat la cală. Și aici am întâmpinat opoziție spunând că s-ar putea să fie acolo gadgeturi sau baterii externe care ar putea să se supraîncălzească și să nu fie supravegheate, dar și în bagajul de cală se poate întâmpla același lucru dacă plătești. Și atunci am insistat să mergem în continuare pe varianta agreată de către Parlamentul European și să găsească formula de compromis în urma negocierilor dintre Parlament, Comisia Europeană și Consiliul Uniunii Europene. De asemenea, în cazul întârzierilor, am solicitat să existe acces la o platformă sau să primești un SMS în momentul în care ai avut acea întârziere, să primești acces la o platformă digitală, să poți completa formularele rapid și în maxim 2 săptămâni să poți fi despăgubit în funcție de perioada de întârziere. Și aici am înțeles că există anumite perioade supraîncărcate și întârzierile sunt inevitabile, dar trebuie găsită formula de așa manieră încât și pasagerul aerian să fie protejat, pentru că există călătorii multimodale și odată ce ai întârziat pe un zbor cu zbor aerian, poți avea întârziere ori pe o altă legătură aeriană, ori pe o altă legătură pe cale feroviară și atunci trebuie găsită formula de așa manieră încât toate acestea să fie interconectate, pasagerul să fie protejat și în felul acesta și companiile să-și facă mai bine treaba de așa manieră încât să preîntâmpine astfel de situații. Mulțumesc foarte mult! Ținem legătura așadar, pentru că lucrurile acestea încă sunt în dezbatere și vedem care este concluzia finală. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc, vă doresc o zi frumoasă! Iar vouă celor de acasă vă spun să rămâneți pe Antena 3 CNN. Nu uitați că ne revedem și sâmbătă viitoare la 9:30. Cu bine și sănătoși să fim!